V-am promis că vin cu cea de-a doua lucrare foarte importantă, care stă la baza formării mugurilor de rod pentru anul următor. Adică să avem producție și în anul următor. Și vorbeam în un tutorial trecut sau celălalt, unde am vorbit despre fructificarea la prun, că voi veni cu două lucrări importante. Una v-am prezentat-o în tutorialul anterior, este vorba despre rărirea fructelor. Și al doilea tutorial care vi-l prezint în acest moment este vorba despre gestionarea lăstarilor. Deci este o lucrare la fel de importantă ca și rărirea fructelor, care stă la baza stabilirii fructificării în anul următor la prun și în același timp, cu alte cuvinte, pune în echilibru pomul așa fel încât să nu intre în alternanța de rodire, adică un an să facă și unul nu. Și haideți să vedem despre ce este vorba. Ce facem noi? Am spus așa, că sunt lucrări similare ca și importanță și se desfășoară în același timp, adică în luna iunie, de la 1 până la sfârșitul lunii iunie, adică până pe 30. Asta e perioada optimă în care să facem aceste două lucrări, rărirea și gestionarea lăstarilor. Și acum o să iau camera să intrăm în interiorul pomului, să vedem ce avem noi acolo și cum procedăm noi ca să fim siguri de viitorul pomului. Intrăm în pom să vedem ce e aici. O luăm mai de la bază. Ce găsim aici? Ramură de rod care este umbrită și este uscată, da? Clar, o eliminăm. Avem un lăstar aici care pornește destul de viguros, dar are o poziție, vedeți dumneavoastră, pleacă din ramura de undeva de jos de aici, din ramura principală de aici, de sub această ramură secundară, sub această ramură care este ca semischelet, vedeți dumneavoastră. Această ramură de semischelet duce către exterior, foarte bună, a pornit direct din ramura principală, ne-a mulțumit, a fructificat mulți ani de zile și vom vorbi noi în alt tutorial ce o să facem cu ea și de ce lăsăm pe acest lăstar în continuare. Ce facem cu acest lăstar acum? Îl scurtăm undeva la 30 de cm, da? Cu un mugure, cu o frunză, către exterior. Deci de aici. Deci către exterior. Și vă spun asta pentru că acest lăstar scurtat va deveni în cursul anului, acum până la sfârșit, o ramură de rod, o ramură viitoare de semischelet. Pentru că vom înlocui această ramură de semischelet, o vom scoate de aici și vom forma o ramură de semischelet tânără, nouă, foarte frumoasă. Mergem mai departe. Mergem pe această ramură de schelet, da? Avem o ramură aici de fructificare foarte frumoasă, pleacă din această ramificație, să spunem așa. El a pornit ca o ramură de semischelet, s-a îngroșat și este de fapt o ramificație pe care o vom elimina și pe aceasta la momentul potrivit. Deocamdată nu facem acest lucru, o să fac un tutorial special în care o să vă spun eu cum se construiesc pomii, cum se fac ramuri de semischelet, cum se fac ramuri de bifurcare și cum renunțăm după aceea la ele și venim înapoi la origine, adică rămânând doar la ramuri de schelet și ramuri de rod multianuale. Ce vedem acum aici? Ne întoarcem la subiectul nostru. Avem așa, avem aici ramura de schelet, avem ramură de semischelet și avem o ramură de producție asta de aici, o ramură anuală care vine încoace spre noi așa, frumos, foarte frumos, produce, are și lăstari, vedeți? Are și fructe, nu foarte multe, deci și-a făcut autorărire. Pomul foarte frumos este. Dar ce mai avem aici? Avem lăstari despre care vrem noi să vorbim. Vedeți, și în această situație avem o ramură de semischelet, avem o ramură de rod și avem și un lăstar care l-am putea folosi noi ca înlocuitor pentru ramura de schelet prezentă. Ramura încă e tânără, nu e foarte groasă, produce, are un spațiu bun aici de lucru, între ramurile principale, și atunci o lăsăm în continuare, iar acest lăstar îl eliminăm. Dacă aveam nevoie pentru viitor, cum a fost în cazul de jos, îl scurtam cu pornire către exterior. Dar nu avem nevoie, îl eliminăm de unde? De la inel, adică ori prin dezbinare așa, da? Fie cu foarfeca. Dar având în vedere că el este foarte viguros, ar fi mai bine să intervenim cu foarfeca, ca să nu lăsăm aceste elemente care nu se pot calusa. Vedeți? Atunci facem o eliminare corectă cu foarfeca. De ce am spus eu de mai multe ori, atunci când plecăm în livadă, indiferent ce lucrare facem sau nu facem, foarfeca este la noi. Bun. Mergem mai sus acum.
Avem așa, o ramură de rod aici, foarte frumoasă, cu răstari frumoși, vedeți aici, cu fructificare, a făcut și căderea fiziologică, vedeți aici, aici, fructele sunt înșirate. Hai să spunem că mai dăm jos câte una de aici, totodată. Având în vedere faptul că lucrările sunt în același timp și rărirea fructelor și gestionarea răstarilor, avem foarfica la noi, facem rărirea odată și în același timp facem și gestionarea răstarilor. Răstarul acesta, vedeți, este viguros, pornit bine de aici. Am avut o ramură de semischelet aici, vedeți? Am tăiat-o, că deja era și pe interior pornită, și din inel de aici a pornit alt răstar. Nu ne convine poziția asta, este pe interior, da? Și îl eliminăm tot așa, fie pe dezbinare, dar mai bine cu o farfică, ca să nu lăsăm acele zdrențe, cum am văzut și în cazul anterior, ca să facem o treabă curată. Bun, am făcut această eliminare, a rămas ramura de rod, aici avem altă ramură de rod în continuare sus, da? Și aici avem lăstari, da? Care pleacă către exterior, destul de firavi. Ce facem cu acești lăstari acum? Vedeți dumneavoastră, sunt lungi, firavi, dar ce facem noi? Avem nevoie de ramuri de rod pe exterior, adică acest lăstar devine ramură de rod. Nu lăsăm așa la lungimea asta, pentru că el va continua să crească, își va gestiona energia, va dirija către creștere, către vârf și nu va forma muguri de rod în partea bazală, eventual în partea de vârf. Și atunci ce facem? Facem o scurtare undeva la 30 de centimetri, la toți acești lăstari care pleacă în poziții bune, laterale, exterior, facem o scurtare la 30 de centimetri, da, de aici, și pe acesta, și pe acesta, urmând ca în continuare, suntem pe data de 17 iunie, în continuare acești lăstari să-și formeze alți lăstari din partea superioară, iar în partea bazală să formeze muguri vegetativ și muguri de rod pentru anul următor, acele grupuri de muguri despre care am vorbit eu. Așa facem până în partea de sus. Aici ce vedem la ramura asta, vedeți? Este o ramură anuală care e generată așa. Un lăstar, cum am zis noi, că fiecare lăstar, în timpul vegetației, așa cum este el, la baza fruzelor, la subțioara lor, de fapt, la subțioara lor, formează un grup de muguri, dintr-un mugure vegetativ și doi florifere, sau unul florifer, dar e un grup. Așa a făcut lăstarul anul trecut. Această ramură, care a fost lăstar anul trecut, vedeți, a generat așa, un mugure vegetativ, care este lăstarul ăsta, și doi muguri florifere, unul aici și unul în partea opusă, dar care, ce a făcut, pomul a dat fructele jos. Vedeți? Și a oprit un singur mugure florifer și a dat naștere și la prelungirea lăstarului. Așa a făcut și aici, așa a făcut în continuare și aici, vedeți? Același lucru. A format lăstari și fructe, lăstari și fructe, vedeți? Acum, noi avem o situație asta în care lăstarul ăsta are 10 cm, da? Iar lăstarul de aici are undeva la 40 de cm. Ce facem? Îl scurtăm și pe acesta, ca să ne asigurăm că fructele vor veni în zona asta bazală. Aici îl scurtăm undeva la 5-6 frunze. 1, 2, 3, 4, 5 frunze, da? Și acum ce se întâmplă în faza asta, ca să știm ce se întâmplă? De aici și de aici, din primii doi muguri, vor pleca în alungire, sau poate chiar 3, iar la baza aici, vedeți, aici, aici și aici, se vor forma muguri, grupuri de muguri, adică pentru anul următor de aici, din această subțioară, de aici, de aici, de aici și de aici, vor porni lăstari și muguri florifere. Iar din partea superioară, anul acesta în continuare va genera alți lăstari, dar mult mai mici ca dimensiune decât mama lor și cu o întârziere. Această întârziere, care o producem noi prin tăierea lăstarilor, dă șanse mungurilor în formare aici la baza lăstarului, dă șansa acestor muguri de rod în formare pentru anul următor. Deci aici este toată discuția, aici este tot secretul. Ne scurtând acest lăstari, ne eliminând o parte din ei, mugurii de la subțioara frunzelor,
nu se vor forma pentru anul următor și vom avea doar stare vegetative. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Vă recomand să urmăriți și tutorialele anterioare, adică cel cu rărirea fructelor, dar și cel care se referă la fructificarea prunului. Voi veni în continuare cu o altă serie de filmulețe în care se prezintă fructificarea la alte specii. Foarte, foarte important, am spus-o și în tutorialul și în filmulețul în care am vorbit despre fructificarea la prun, că este foarte important să cunoaștem aceste teorii, cum fructifică fiecare specie în parte. Necunoscând aceste elemente teoretice, practica este fără picioare. Nu vom ajunge la rezultate niciodată, vom confunda lucrurile. Vom bănui că se face în luna aia, că în luna aia alta. Cineva a spus că la început, cineva a spus că la sfârșit, cineva a spus că sutailă stai în august, se scutează în august. Alții au spus că în mai și alții au spus că nu se fac niciodată și așa mai departe. Asta din cauza că nu se cunoaște teoria, procesele fiziologice care au loc în întregul pom și mai ales la producerea mugurilor de rod pentru anul următor. Până atunci, la revedere și succes pe toată linia!